Durere fără margini pentru Ionuț Dolănescu după ce și-a pierdut unchiul și mătușa în aceea zi. Mai exact, ultimul frate al mamei sale s-a stins din viață, iar anunțul a fost făcut chiar de Maria Ciobanu. Iar durerea este cu atât mai mare cu cât în aceea zi s-a prăpădit și Ileana, sora regretatului Ion Dolănescu, cea care era foarte apropiată de Ionuț Dolănescu. Pentru cei doi, artistul a scris un mesaj emoționant. Citez: un gând pios pentru tușa Leana din Perșinari, sora mare a tatălui meu, de care am fost foarte legat sufletește, și pentru unchiul Ilie Diaconu din Eforie Sud, fratele mamei Maria, care ne-au părăsit astăzi. Dumnezeu să-i odihnească în pace.